Michael Jackson, ce onoare pe mine, băi, să vorbesc despre acest grup minunat de la Under 15 când vine vorba de handbalul masculin în România. Dacă la fete am cunoscut cât își dă puțin din gloria asta internațional, ei bine, la băieți suntem într-o criză continuă de rezultate atât naționale cât și internaționale. Și cum e mai bine să ne uităm în sport la ceea ce vine din spate? Da? Acest grup minunat, cu un spirit destul de puternic, că vorba aia, noi suntem daci, noi suntem războinici prin spiritul nostru de luptători. Trebuie să ne uităm la ceea ce vine din spate, trebuie să încurajați și sprijiniți, pentru că doar așa vom avea rezultate în viitor. Însă dacă noi nu ne uităm la ceea ce vine din spate, nu vom avea prea curând rezultate. Așa că țin să aplaud și eu băieții de la Under 15 care au făcut un turneu excepțional în Spania. A fost un turneu amical, însă experiența turneelor contează extraordinar de mare. Băieți de la Under 15, Michael Jackson, sunt tare mândru de voi! Am zis, let's go!